Bine am găsit la primul episod de pe nou canal de YouTube de pe Farming Simulator 2016. Avem o serie multiplayer cu Rodu și cam atâta. Vreau să începem o serie și să ținem 50 de episoade. Dacă nu mă înșel, am să primesc mai multe chestii și vreau să începem direct în forță. O să ne apucăm de agricultură. Întâi vreau să vă prezint ce avem doar astea două. Ala e ara, fiindcă am dat, așa ne dă mereu. Cred că știți mulți dintre voi ce este farming-ul. Cred că nu mai are rost asta și să începem de cu agricultura. Da. Am verificat ceva, și apoi am întors telefonul. Ce faci, mă? Hai, frate, mă. Nu pot să duc să are. Vrei să ne luăm un tractor nou și... mă rog, facem... Tu du-te, mă! Ce faci, mă? Du-te dincolo! La pământară! Și ne-am încadrat să facem cât mai rapid. Da, m-am gândit. Să terminăm cu prea lung. Și m-am uitat apucat de... Pe seria asta vreau să luăm absolut orice. Vreau ca peste 2-3 maxim 10 putem face asta. Numai trebuie să ne adunăm mult, da. Du-te mai încolo un pic. Bine. Și nu mai vorbi, te rog frumos, așa de zi. Sora mea. Telefonul meu. Nu doar acolo. Dar ca să luăm tractorul nou, ca să... Hai să luăm și acum. Mai derutezi un pic. Nu? Aha. Nu putem, ne schimbăm un pic ca să... Nu place să ar și apare. Nu ar ca pirați, ar pământul. Aia suna, mă. Într-o iubire și respect. Da, arde că am sunat-o. Bă, că știi că asta are merge. Da, trebuie să-mi povesti. Așa. Sunt concentrat aici și de aia nu pot vorbi.
faci singur. Concentrat-te. Vezi. Music. Să nu se mai aude muzica aia, mă enervează. Am uitat să o schimb înainte de video. Sper că peste vreo 2 episoade deja să avem două tractoare, încă un pământ și încă niște chestii. Așa. Aici. Opa. Aici în pământul ăsta și pe aia mergem să creăm vreo 2 tractoare, în pauză și când avem tractorul nou și putem. Acum și mocuri, avem este de 3 mocuri. Pregătim plug aici pentru intrare. Da, așa. Undeva. Eu mă duc să încarc să-mi încarc asta cu grâu. Pardon, sunt un pic răcit. Să punem asta în ea. Să luăm la grâu. N-are o să mergem cu velocitate. Aici nu are fraților, în prima ducem remorca asta și apoi punem un mic puț o pauză pentru că facem ce este ordine. Am vrut să fac chestia cu hack, să instalez o aplicație și dă bani, dar n-am. Duce și mai asta? Ce? Fraze? Ia, Îmi place pauză. încă nu pun pauză. Hai să și tu câte ceva să mă povestim. Cum la pauză? Păi să gata în tura asta, că n-are rost să pun pauză, măcar o tură să duc. Așa, că apoi și punem pauză. Că n-are rost să ne plictisim cu căratul. Că drumul știți voi. Nu.
fraților, ne vedem cât avem 50 ceva. Bun, fraților, am făcut banii. Îl rog pe Edu să cumpere de casă. Aia e fabrica, care e pentru mine. Așa. Aia e fabrica. Să-l ducem acasă și ca un tractor frumos și să le băgăm direct la plug. La seminatoare, mă rog, ca are Adu. Să semne tot. Mama, ce tractor de fapt? Să rugăm bani pentru un tractor mai bun. Mă rog, ajung de repede acasă. Și... cred că cam lucrul aia. Cred că să nu are 8 camera pe adunare și să nu am nimic pe dormitor. Vom șarge de acasă și îl punem la plug și oprim filmarea. No bun, fraților, cam atât și cu episod. Eu am fost Zorbi și până data viitoare.